Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă alătur atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, un aspect important de care vă rog să țineți cont, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că, fiind o lectură generală, vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul să le lăsați să zboare în univers, pentru că, sigur, sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au legătură cu Zodia Berbec. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem și să vedem cu acest minunat oracol Zodiac 108, să vedem ce mesaje am pentru voi, dragilor din Berbec. Ce vine pentru toți cei care aveți o legătură cu Zodia Berbec. Dragilor, se pare că ați avut o situație care a implicat mai multe persoane. Nu știu dacă Zodia Săgetător vă spune ceva, dacă nu, ca idee se pare că ați avut așa o sete de aventură. Unii de aventură, alții de cunoaștere. De ce? Pentru că Zodia Săgetător este renumită pentru faptul că e supranumită, de fapt, aventurierul zodiacului. De ce? Este o fire foarte curioasă, în general caută în permanență lucruri noi, locuri noi, și se pare că există o situație care, cum am mai spus, a implicat mai multe persoane, dar a implicat o conlucrare. Da? Adică dacă cineva nu făcea o mișcare greșită, automat și celălalt suferea. Da? Trebuia un sincron în această situație. Unii dintre voi posibil ați format anumite alianțe, anumite legături, anumite parteneriate. Cert este că aici avem un efort de echipă, ca să zic așa. Faptul că avem și cifra 3, e posibil ca unii dintre voi chiar să vă fi dat seama de ceva anume. Oricum, apare sociabilitate, apare spontaneitate și, de asemenea, cifra 3 îmi vorbește de o situație care implică mai multe persoane. Ce vă poate face pe voi debili în această perioadă? O ordine cosmică e posibil să vă debiliteze un pic și să vă facă, nu știu, să căutați mai mult un echilibru. Și mai ales în special în relații. De ce? Pentru că e posibil ca unii dintre voi chiar să căpătați o mentalitate un pic de victimă. De ce? Pentru că nu o să vedeți foarte bine anumite lucruri, să treceți printr-o perioadă așa de confuzie care o să vă facă destul de vulnerabili. Eu aș spune că e posibil să nu vedeți ceea ce este evident sau să nu vreți să vedeți ceea ce este evident și să trebuiască să vă concentrați un pic mai mult, iar asta e posibil să vă debiliteze, nu? Cifra 8. Cifra 8 are mai multe conotații. Poate să fie un număr al reușitei, al puterii, al abundenței, dar, de asemenea, 8, cel puțin în acest caz, și faptul că e pe poziția ce vă poate face pe voi debili, vulnerabili, îmi spune că vine un pic de karmă, vine un pic de ordine cosmică, un pic de
anumite lucruri pe care nu le puteți controla foarte, foarte mult și să vă creezi, așa cum am mai spus, o stare de confuzie. Foarte interesant că se repetă, din câte văd eu aici, se repetă zodia Balanță. Poate să vă spună ceva în mod deosebit pentru voi, dar ce trebuie să știți că e posibil ca acțiunea voastră în următoarea perioadă se repetă de 2 ori cifra 3 și avem de 2 ori zodia Balanță. Tocmai pentru ca voi să reușiți să vă echilibrați ceva, în mod special pentru cei care sunteți într-o relație. Da? Pentru a vă găsi un echilibru, e posibil să vă cam detașați, pentru că nu veți vedea lucrurile cu foarte mare claritate. Vedeți că asta vă face vulnerabil și atunci să decideți în următoarea perioadă să stați un pic mai separați, să stați un pic în solitudine. Da? Să fiți un pic desconectați așa, sau să vreți un pic mai multă singurătate și tind să cred că are legătură cu acest efort în echipă, cu această situație care implică mai multe persoane. Și asta pentru că ceva se va întâmpla, sau dacă nu deja s-a întâmplat, dar eu zic că în perioada imediat următoare e posibil să se întâmple ceva în care să apară, nu știu, apare o schimbare foarte importantă, în care liberul arbitru va fi foarte important, libertatea de a alege. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Să vedem cu ce vine tarotul pentru dragii mei din Berbec. Ce vine pentru voi, dragii mei din Berbec, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Haideți să vedem. Dragii mei dragi, într-adevăr, în această perioadă, unii dintre voi, cel puțin cei care se vor regăsi cu aceste informații, simțiți nevoia să stați, nu știu, vă simțiți foarte obosiți. Poate să fie oboseală fizică, poate să fie oboseală psihică, da? Prea multe gânduri, prea multă agitație mentală. Și în acest moment chiar să simțiți nevoia de odihnă. E un timp destul de dificil pentru unii dintre voi în care chiar simțiți nevoia de a vă recupera. Pentru unii, această carte trebuie să facă această specificație, chiar dacă eu în mod general nu vorbesc despre partea asta sănătății, din criterii strict personale, dar această carte îmi spune și de posibil o problemă pentru unii dintre voi, o problemă medicală, care să vă țină un pic așa țintuiți la orizontală. Putem vorbi de situația în care, nu știu, poate simțiți nevoia de o mică vacanță de la locul de muncă, în care simțiți că aveți nevoie de un pic de odihnă. Și e ca și cum, mai spune, am rezolvat o situație, dar mai am încă câteva pe care le-am de rezolvat. Dar lucrul ăsta vă obosește și în special la nivel mental. Și atunci, automat, toată energia asta consumată se resimte. Ce ar mai fi de spus? Că e posibil ca unii dintre voi să, mai ales cei care sunteți într-o pereche, într-o relație, sunt lucruri pe care voi nu le spuneți. Și această carte vine cu acest sfat. Da? Că perechea cumva, mai ales dacă există încredere, există respect, există iubire, trebuie să știe ce ai, ce te frământă, pentru a putea să te ajute. Da? Atunci când ne hotărâm să formăm o pereche, spunem și la bine și la greu. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de acest 4 de spade? Se pare că cei singurei nu sunt chiar în cel mai bun moment al lor, nu sunteți în cele mai bune condiții pentru, nu știu, pentru a vă avânta așa în căutarea iubirii, în căutarea dragostei. Nu sunteți voi în cea mai bună formă și e posibil chiar cu partea asta bănească să treceți printr-un mic blocaj financiar, care chiar dacă nu va dura. De ce? Pentru că într-o scurtă perioadă de timp e posibil să vină niște bănuți extra
ca și soluție pentru blocajul pe care îl aveți în acest moment. Acum, ce nu prea este în favoarea voastră, mare atenție, un 3 de spade, o rană emoțională, o durere emoțională. Pentru unii acest 3 de spade joacă un rol negativ. De ce? Din cauza poate a singurătății, din cauza poate a unui refuz, din cauza unei alegeri nepotrivite, din cauza unor consecințe a unor alegeri nepotrivite, din cauza poate a unor cuvinte care încă vă macină sau, în cel mai bun caz, o perioadă totuși de tranziție. O perioadă totuși de tranziție sau o perioadă de recuperare după ceva destul de complicat prin care voi ați trecut. Poate să fie despre orice aspect al vieții, fie el profesional, material sau sentimental. Dacă vorbim, știu că mulți dintre voi sunteți interesați de partea asta sentimentală. E posibil ca unii dintre voi, nu știu dacă ați avut, dar probabil că o să existe anumite discuții, anumite aflări de secrete, anumite neînțelegeri, poate chiar o decepție. Trebuie să vă spun că chiar și în această situație nu o dați că, dom'le, am văzut 3 de spade, nu mai e cale de întors. Nu există. În orice situație, dacă se vrea cu adevărat, dacă există motive bine fundamentate să poți să rezolvi o anumită situație, atunci există soluții. Chiar și aici, dacă vorbim de o relație care e pe panta asta descendentă a despărțirii, a divorțului, dacă există sentimente adevărate de ambele părți, se poate salva cu adevăr și cu sentimente adevărate. E posibil ca cei singurei să fiți decepționați de o anumită persoană într-un interval foarte scurt de timp. Așa că mare grijă cu ea, acordați încredere. În schimb, ce aveți în favoarea voastră? Foarte interesant. Aveți în favoarea voastră un 5 de cupe. Asta îmi spune că și eu aș spune, dată fiind situația care mi se prezintă mie aici, că într-adevăr, chiar dacă este o carte ușor negativă și în unele situații chiar destul de negativă, dar în această situație, fiind pe o poziție pozitivă, această carte mie îmi spune că mulți dintre voi nu vă veți lăsa afectați de tot ce am discutat până acum, iar asta va juca un rol foarte favorabil pentru voi. Pentru că acești 5 de cupe, în mod normal, îmi vorbește de o stare de tristețe, pentru că s-a pierdut ceva, dar fiind pe o poziție pozitivă, atunci cartea își schimbă, trebuie să devină un arcan prieten și atunci își schimbă un pic mai mult simbolismul. Și atunci acest 5 de cupe se pare că vei ieși cu bine din toată această stare, da? Cumva te vei debloca. Și chiar dacă e posibil ca unul dintre voi, nu știu, să piardă, să aibă o pierdere a cuiva drag posibil sau vreun sentiment de vinovăție, ele cumva se vor, cum să spun, vei reuși să te ierți în primul rând pe tine și poate să ierți și pe alții care poate ți-au greșit. Dacă vorbim de muncă, e posibil să recuperezi anumite ore sau bani sau o anumită promisiune care la un moment dat s-a anulat sau la un moment dat, dacă ai avut, nu știu, lucrezi pe ore, de exemplu, și ai avut niște întârzieri, e posibil să le recuperezi. Cum de asemenea, dacă vorbim de bani, aș spune că e cam 50-50, adică cumva nici prea mult, dar nici prea puțin. Lucrurile sunt totuși un pic echilibrate. Dar dacă vorbim de partea asta amoroasă, de sentimente, pentru cei care sunt într-o relație terminală sau un proces de ruptură, la fel ți se spune, încă se mai poate salva ceva. Dar de asemenea, dacă există resurse. Și chiar dacă concluzionezi
că nu se mai poate face nimic, atunci se pare că lucrurile vor merge în favoarea ta. De ce? Pentru că vei avea timpul necesar ca să te vindeci. Ce poți tu controla? Un 7 de monede, dragilor, puteți controla, în primul și în primul rând, dacă vorbim de parte profesională, puteți controla un anumit plan în care voi ați investit. Că ați investit bani, că ați investit energie, că ați investit și una și alta. Cert este că este ceva ce va începe să dea roade. E adevărat, nu va da roade așa bombă, dar ceva va începe să funcționeze la un plan pe care voi l-ați avut în cap și la care voi ați lucrat posibil de ceva vreme. Dacă vorbim de partea asta, nu știu, a bănuților, acest 7 de monede îmi spune că cumva trebuie să mai ai un pic de răbdare, pentru că tu ce începi acum, da, sau de curând, va avea rezultate bune în viitor. Și trebuie să vă spun că este ceva ce tu a trebuit cumva să înveți, pentru că l-avem aici și pe Saturn. Deci a fost ca o lecție de viață. Indiferent că vorbim de profesie, de bani și chiar de sentimente, aici a fost o lecție importantă de învățat. Iar acum îți mai trebuie un pic de răbdare, pentru că rezultatele bune vor veni și este în puterea ta, stă sub controlul tău acest lucru. Dacă vorbim de partea sentimentală, sunt posibile rezolvări, dragilor, mai ales pentru cei care sunt într-o relație. După cum bine am văzut, șanse sunt, chiar dacă am avut aici și un pic de energie negativă, dar șanse sunt. Da, există posibilitatea rezolvării după posibile probleme în relație. Iar cei care sunt singuri, sunt șanse mari să apară o persoană care să se îndrepte ea către voi. Dar să fie cineva cu care trebuie să aveți răbdare. Cu care lucrurile nu vor merge așa foarte rapid. Va trebui să aveți un pic de răbdare. În schimb, dragilor, și asta e cel mai frumos, ce nu puteți voi controla, și avem soarele. Dragilor, ce nu puteți voi controla, faptul că întotdeauna, așa cum pământul se învârtește, așa se învârtește și karma, așa se învârtește și lumea. Da? Așa că pentru voi se pregătește ceva de zile mari. De ce? Pentru că soarele este o carte foarte pozitivă. Ceva îți va schimba viața într-un mod foarte pozitiv. Totul cumva va fi mult mai bine. Că e vorba de un rezultat care este pozitiv, că e vorba de căldură, de emoție, de o reîmpăcare, de o încredere, de optimism, de un eveniment plăcut, poate cu familia, cu prietenii. Poate vei găsi soluții la nivel profesional și asta te va ajuta să-ți găsești, poate unii dintre voi să vă găsiți un job cât mai curând. Poate că banii vor veni mai repede decât tu te aștepți și cumva ceea ce părea imposibil până acum devine posibil. Poate că, mai ales dacă vorbim de relații, unii dintre voi, după toată această aventură, aveți mari șanse, unii dintre voi, adevărat, poate nu toți, să ajungeți la faza de căsătorie. Pentru că există, cumva, dificultățile parcă încet dispar. Chiar dacă unii dintre voi e posibil să aveți o pereche cu un caracter foarte puternic, dar chiar dacă are acest caracter, indiferent că este femeie sau bărbat, are foarte multă dragoste totuși. Nu știu dacă zodia Leu posibil să rezoneze cu vreunii dintre voi, fac datoria și vă spun. Iar cei singurei trebuie să vă spun că veți găsi iubirea. Aveți răbdare pentru că veți găsi iubire. Haideți să vedem ce mesaj are acest oracol al sufletului. Ce gânduri aveți, dragilor! Ia să vedem ce s-a întors. Numărul 31 sau numărul 4, poate vă spune ceva. Vei crește spiritual, explorează noi drumuri și deschide-te către noi experiențe.
Faptul că avem pe 31 care poate să simbolizeze ceva important pentru voi sau cifra 4, asta îmi spune că în sfârșit poate din toate lecțiile prin care ați trecut până acum sau poate cele care tocmai se vor prezenta în viața voastră, asta te va ajuta să crești, mai ales din punct de vedere spiritual. Iar asta te va ajuta să descoperi noi capitole, noi etape din viața ta, să fii poate să fiți mai deschiși către noi experiențe care vin și care se îndreaptă către voi. Și cum bine am văzut cu această carte, sunt lucruri pe care nu le putem controla. Dar ele vin și vin când ne așteptăm mai puțin. Da? Nu există, cum să spun eu, un timp în care să stăm numai într-o furtună, nu. La un moment dat furtuna se oprește și o rază de soare ne încălzește fața. Așa se întâmplă și în viață. Și nu trebuie să gândim negativ, pentru că odată ce intrăm pe această pantă descendentă a gândirii negativă, nu facem altceva decât să atragem și mai multă energie negativă. Așa că, dragilor, sunt lucruri care într-adevăr ne schimbă felul în care gândim, ne schimbă felul în care vedem lumea, în care îi vedem pe ceilalți. Dar astea sunt lecții spirituale, lecții care ne formează pe noi ca și caractere și ne face să fim în funcție de cum percepem noi lucrurile. Eu sper din tot sufletul că pe mulți dintre voi lucrurile astea vă fac să fiți mai buni, mai puternici în primul și în primul rând, mai înțelepți, dar și mai buni. Da? Să creșteți spiritual, pentru că se pare că se întâmplă lucrul ăsta. Bun, dragii mei, eu cam atât am avut de data aceasta pentru voi. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție, mulțumesc tuturor celor care contribuie de fiecare dată prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și desigur, pentru toți cei care încă nu s-au abonat, eu îi aștept cu mare drag să ne întâlnim aici pe canal, la fiecare lectură, este gratuit. Așa că eu vă aștept cu mare interes și cu mare drag. Până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.